Deci în câteva luni apare încă o clădire, dar în câțiva ani, când ne vom uita aici, sigur vor apărea încă 2 blocuri acolo, 2 acolo, 2 acolo. Aici apare ceva, pe acolo, pe acolo. Ăsta va fi centrul Bucureștiului, ăsta va fi Manhattanul Bucureștiului și noi suntem aici, da, la un apartament, la o terasă momentan, cam frig, dar mergem în interior și vom descoperi ce am făcut aici, pas cu pas, și o mică surpriză, vom vorbi despre un caiet de sarcini, cum să-l faci și care sunt întrebările corecte pe care trebuie să le pui arhitectului tău. Să începem! Îți voi povesti pas cu pas ce am făcut la acest apartament. L-am preluat de la dezvoltator la gri. Deci, efectiv, totul ce a fost făcut aici a fost luat de la zero. N-am lăsat nimic în afară de un cablu pentru electricitate, apă, gaz și transformatorul de la intrare. În rest, totul a fost sigilat și reluat de la zero. Am scos șapa, am scos pereții, am scos tot, am câștigat mulți centimetri, am izolat pereții, am izolat tavanurile, am făcut șapa corectă și am adus la varianta, cum se zice, la alb. Doar că în varianta noastră, în care toate liniile sunt la vincul, totul este tras la milimetru, așa cum ne place nouă. Vreau să te iau cu mine în excursie prin acest apartament și să-l descoperim împreună. Direct la intrare am organizat o baie cu un lavoar freestanding, un WC și un duș, care desigur i-am pus o ușă filomură ca să nu se vadă la intrare. Deci dacă nu utilizezi baia, este doar un perete de hol la intrare în apartament. În continuare am creat o bucătărie. Tot aici am ajuns la o soluție foarte importantă legată de gaz. Știi că țeava de gaz, conform legii, trebuie să fie expusă și să fie vizibilă, să fie cumva simțit mirosul dacă apare ceva scurgere. Ei, aici noi am făcut o scafă specială pe tavan prin care am adus gazul, într-așa mod dacă te uiți într-o parte se vede țeava și vezi efectiv, dar nu te deranjează când stai sub ea. Mai mult vom adăuga și ceva LED rezistent termic pentru a genera acel efect de lumină ascunsă. Și acum ne mutăm în living. Da, și am ajuns în living în care avem un geam panoramic destul de mare, este 23 de metri pătrați, în care poți să spui o masă, niște canapele, să te bronzezi seara dacă vrei, sau să iei micul dejun în fața acestei preveliști frumoase, sau seara, cine știe, o cină romantică cu un vin. Sigur că în zona asta va apărea un televizor, o canapea și dacă vei dori ceva living wall sau working place pentru lucrul tău de acasă. Ca așa ne-am învățat astăzi în pandemie, să lucrăm de acasă și atunci ne trebuie prize, detalii, internet. În continuare, mai departe, trecem către o zonă în care am lăsat nișele toate tehnice, plus putem să venim cu mobilier de la intrare până aici, într-așa mod să devină un alt perete cu foarte multe spații funcționale. Tot aici avem dormitorul copiilor. Desigur că în dormitorul copiilor avem loc pentru masă, pentru lucruri, niște polițe care pot fi închise și desigur că un pat cu o noptieră. Acest cablu este conectarea pentru o vioză sau un lampadar local. În capătul perspectivei avem dormitorul matrimonial. Am uitat că deschidem în partea aceasta. Dormitorului matrimonial i-am dedicat foarte multă atenție și am făcut efectiv un dormitor ca într-un hotel de 5 stele. De ce ai întrebat? Cum? Păi uite, avem zona în care dormim, efectiv, și după aia avem zona băi. Zona băi și un dressing. La fel, are 2 accesuri aici. Aici avem dressing, baia, în care am introdus o cadă încastrată cu o cuvetă, uite ce faină este aici, care pui prosopul, îți speli mâinile și faci în cada aceasta o baie sau un duș după preferințe. Totul, desigur, cu o ușă filomuro care se închide aici și aici devine patul. Poți să amplasezi, desigur, un proiector din partea aceea să ai o proiecție pe perete sau, iarăși, un televizor. În dormitor, la fel, am creat un geam culisant. În acest complex nu există așa geamuri culisante. Noi le-am adus, le-am instalat păstrând, sigur că ralul, dimensiunea și tot ce ține conform arhitectura clădirii pentru a genera această posibilitate de a ajunge la balcon terasă. Nu vei auzi nicio gălăgie de afară.
păcat așa privelice să nu beneficieze de aceea un geam superb, mare și super generos. Acest apartament efectiv beneficiază... Băi, m-am închis. Alin, deschide! A deschis fereastra și acum facem și noi caterincă puțin. Intrăm în living. Deci, dacă ți-i lene să treci prin apartament, poți să treci pe la balcon sau terasă, pentru că e terasă imensă, să ajungi în living. Știi că am mai povestit despre acele 3 soluții ascunse? Dacă nu le-ai văzut, vezi aici în link și vezi care sunt alea, secretele ascunse ale unui designer de interior care face un apartament minimalist. Aici noi am apelat în primul și în primul rând la acele plinte. Soluția în care parchetul se unește într-o plintă din plută care permite delatarea aceasta pe parcursul delatării din cauza căldurii sau, nu știu, ridicării umidității în spațiu. Sus avem luminile încastrate, acele scafe, acele elemente deosebite care generează acel minimalism în care se introduc spoturile în dependență de dorință. Astăzi sunt 3, mâine pot fi 4 sau 5, le cumperi după, sigur că de la producătorul nostru iubit, Centersfet. Aș vrea să-ți povestesc puțin despre un caiet de sarcini corect făcut când te adresezi către un arhitect. De exemplu, acest apartament la început a avut 2 soluții de design. Inițial s-a dorit a fi făcut un spațiu cu comunicare jur împrejur, cumva cu pereți delimitatori între aceste zone, cum ar fi matrimonial, copii și living. Și într-un final s-a decis totuși să fie pe varianta mai clasică în care s-a închis dormitorul matrimonial păstrând doar o ușă, nu 2, și dormitorul copiilor să fie sigilat complet. De aceea este foarte important când te adresezi către un arhitect să ai în cap clar ce dorințe și ce așteptări are de la el. Dă să-ți dau câteva recomandări care sunt elementele importante. 1. Viața în familie este importantă. Soția și soțul mereu au preferințe și gusturi diferite. Menirea arhitectului trebuie să înțeleagă ce dorește ea și el în familie, pentru a crea acea armonie în căsuța voastră viitoare. 2. Este participarea la amândoi în procesul de decizie. Deseori vine soțul și spune că eu m-am înțeles cu tine cu banii, tu, soția mea, ai grijă de design și asta basta. După aia se face proiectul, se face cu ea toate detaliile, se parcurg toate etapele și după aia la un moment dat apare soțul înapoi: dar eu n-am vrut așa ceva, eu nu știu despre ce e vorba. Ei, dragul meu, soț, participă în proces inclusiv cu soția la toate întâlnirile și la toate etapele, pentru că casa este a voastră, nu a ei. Așa că ai grijă de acest aspect. 3. Copiii. Nu ignora părerile lor, pentru că inclusiv astăzi copiii de la 3, 4, 5 ani deja știu ce vor de la viață și atunci casa lor sau apartamentul lor sau, nu apartament, să zicem, camera lor trebuie să corespundă cu cerințele lor. Da, sunt mai de scurtă durată, pentru că astăzi le place McQueen, mâine Disney, nu știu ce animăluțe, dar este foarte important să implici în proces și da, câteodată este nevoios, câteodată arhitecții nu vor să vorbească ei, eu prefer să vorbesc cu fiecare copil, să înțeleg ce dorește și să fie el fericit, pentru că așa se întâmplă viața în familie. Un lucru foarte important este pe parcursul proiectării să urmărești cum să îndeplinești sau se urmează acest caiet de sarcini. Pentru că deseori pe parcurs, în timpul lucrului, se uite de ele și mai sunt ignorate. Ba, deseori tu chiar îți schimbi părerea și atunci e foarte bine să te întorci la acea listă și să spui că ok, punctul 5 îl schimbăm, îmi asum, îmi pare rău, mi-am dat seama prea târziu că vreau schimbări. De aceea, ai grijă de toate 5 sfaturi ale mele și viața ta și relația ta cu arhitectul tău va fi mai productivă și mai interesantă. Succes! În încheiere, vreau să te întreb ceva. Îți place acest apartament? Ei, noutatea bună este că el este de vânzare. Dacă ești interesat și vrei să afle cât costă, cum, scrie la grosumedia@gmail.com și noi îți vom răspunde cu toate detaliile necesare care trebuie să le cunoști. Deci, tu poți fi ăla care deții acest apartament și acest view spre Manhattan de București. Succes și ne vedem în episodul următor!